Salutare, dragi cititori! Sunt bucuroasă de a ne revedea în a 12-a zi de lectură a cărții Ne vedem în Cosmos Prieteni de Jack Chang. Înregistrare 9.13. Mulțimea 3, 2, 1. Să fie albi. Asta s-a dus așa de sus. Crainic. Bine, oameni buni, cu aceasta s-au încheiat lansările noastre pentru clasa C. Haideți să-i mai aplaudăm o dată pe concurenții noștri. Aplauze și urare. Alex. Ok, băieți, asta este. Iată ultima mea înregistrare. Nu pot să cred că a trecut doar o zi de când am plecat din Rockview cu trenul Amtrak. Voyager 3 e gata montată pe gardul de lansare lângă celelalte rachete, iar Carl Sagan și cu mine sunt lângă corturile de înscriere alături de toți noștri prieteni. După prânz au venit și mai mulți oameni și înainte de a începe concursul, unii și-au lansat rachetele doar pentru amuzament. Și sunt mai mulți câini și tricouri NASA și câini cu tricouri NASA. Și Calexico a cântat la chitară niște cântice pe care nici nu le știam. Și Crainic, urmează clasa D, cu D de la Discovery, D de la Danger, care se întâmplă să fie și al doilea nume al meu. Râsete politicoase. Încercam doar să anim puțin lucrurile, oameni buni. Lătra de câine. Ok, prima lansare de la clasa D îi avem pe Joel și pe Noah Turner din Santa Fe, New Mexico. Veniți în față, băieți! Haideți să le facem puțin loc. Alex. Știu că n-am reușit să registrez pentru voi, băieți, atât de mult cât aș fi vrut. Am fost atât de entuziasmat să fac cunoștință cu toți cei de aici și să le văd rachetele și tricourile și cerceii din buze și părul violet, încât am uitat să înregistrez mai mult. Dar bănuiesc că am pus sunetul trenului în mișcare și sunetul mașinilor de pe autostradă. Și desertul noaptea. Și pe Steve vorbind la telefon cu iubita lui, de care este probabil îndrăgostit și Crainic. Aceasta este a doua oară când Joel și Noah participă la festivalul Sharf. Anul trecut au ocupat primul loc la durata de zbor a capsulei. Alex. Și acum știți și voi cum sună lansările la festivalul rachetelor. Nu e așa că e palpitant? Poate că după lansarea mea o să pot face roz de un alt iPod și o să construiesc o altă rachetă. Pot construi Voyager 4 și apoi, la anul, să vin din nou la Sharf. Să o lansez și pe aceea, după care o să fac Voyager 5, anul următor și Crainic. În regulă, oameni buni, se pare că sunt gata să-i dea drumul. Haideți să facem numărătoarea inversă pentru ei. 5, 4, 3, 2, 1. Vâjit foarte înalt, aplauze și urale. Continuă să urce, au două parașute, asta a fost bună. Un început extraordinar pentru clasa D. Am impresia că o să fie greu de depășit. Cât timp Noah și tatălui se duc să-și recupereze racheta, hai să ne pregătim pentru următorul nostru concurent, Alex Petroski. E rândul meu, băieți, asta este. Crainic. Alex a venit aici tocmai din Rockview, Colorado. Poate l-ați văzut prin preajmă astăzi, arătând ca o întruchipare vie a marelui dispărut direct doctorul Carl Sagan. Alex, haide! Vin, pași grăbiți. Unde te duci, Alex? Butoanele de control sunt aici, sub cort. Trebuie să pun ceva în compartimentul pentru încărcătură. Se pare că avem o problemă de ultim moment, oameni buni. Alex. Ok, băieți, sper că vă plac toate înregistrările pe care le-am făcut. Am pus înăuntru pe lângă iPod-ul de aur și încărcătorul ca să-l puteți încărca și mi-ar fi plăcut să am depus ceva frumos și poetic, ca eroul meu, despre cum ne deplasăm cu toții, iute ca fulgerul, în vastitatea spațiului, pe un fir de praf suspendat, într-o rază de soare și chestii din astea. Dar n-am să o fac, așa că bănuiesc. Doar dați-mi de veste dacă primiți aceste înregistrări. Pa! Vreau să zic salut! Încuietor răsunând înfundat. Ok, sunt gata. Crainic. E gata, oameni buni. Haideți să facem numărătoarea inversă. 5, 4, 3, 2... Ufnitură scurtă. Ne vom vedea data viitoare. Pa, prieteni!